Salutare tuturor și bine ați venit în lumea firelor colorate! Alexandra sunt și azi vom lucra împreună pătrățele tricotate începute din mijloc și lucrate circular înspre exterior. Aceste pătrate, mai mici sau mai mari, simple sau cu modele, pot fi folosite pentru a realiza pături, spatele și fața unei bluzițe sau părțile unui cardigan. Pentru a lucra dinspre centru spre margini, putem folosi 5 andrele cu 2 capete, aceste andrele care se folosesc de obicei pentru a tricota ciorapi, sau se poate lucra și cu andrele circulare. Vă voi arăta ambele metode în acest videoclip, dar să începem cu prima metodă, cea în care utilizăm 5 andrele. Indiferent de dimensiunea pătratului pe care urmează să lucrăm, că este unul mic, unul mediu sau unul de o dimensiune foarte mare, întotdeauna vom începe încărcând pe andrele 8 ochiuri. Aceasta ar fi prima regulă. Următoarea regulă de care trebuie să ținem cont este faptul că, lucrând întotdeauna într-unul dintre rânduri, vom înmulți și în unul nu. Dar haideți să vedem pas cu pas cum se face acest lucru. Începem prin a înfășura firul pe degetul arătător, exact așa ca și atunci când lucrăm, iar capătul firului îl vom înfășura pe lângă degetul mijlociu. Prindem foarte bine intersecția acestor două fire și scoatem bucla formată. În această buclă urmează să încărcăm ochiurile. Am spus că avem nevoie de 8 ochiuri. Vom începe printr-un jeteu, după care prin buclă agățăm firul și formăm al doilea ochi, jeteu, ochiul numărul 4, jeteu, 6, 7 și 8. Prindem de capătul firului și tragem puțin, nu foarte tare să le sugrumăm, dar cât să se fixeze. Și mutăm aceste ochiuri încărcate la celălalt capăt al andrelei. Vom lucra acum primul rând cu ochiuri pe față, astfel. Primele 4 ochiuri le vom pune pe o andrea. 1, 2, 3, 4 și ultimele 4 pe o altă andrea. Pentru că lucrăm circular, atenție să lucrați aceste ochiuri răsucit. Da? Le lucrăm pe față, dar răsucit. Adică nu vom lua cum se ia în mod normal ochiul pe față, ci din această parte. Patru. Bun. Avem acum cele 8 ochiuri distribuite pe 2 andrele. Punem în partea de jos andreaua de pe care tocmai am lucrat, ultima pe care am lucrat, iar în următorul rând trebuie să facem înmulțiri. Din cele 8 ochiuri pe care le avem acum pe andrele, trebuie să obținem 16. Aceasta înseamnă că putem să lucrăm un ochi și să facem un jeteu, sau lucrăm un ochi și luăm un fir din rândul anterior făcând o înmulțire invizibilă. Eu prefer ca în acest rând să lucrez ochiurile obținând câte 2 ochiuri din fiecare ochi pe care l-am pe andrele. Astfel, luăm din față un ochi și din același ochi tragem firul prin spate. Vă mai arăt o dată. În același ochi vom lucra și din fața lui și din spatele lui.
Astfel, din fiecare ochi vom obține 2. Procedăm la fel și pe cealaltă Andreea. Unu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La sfârșitul rândului 2 avem 16 ochiuri și, după cum spuneam, într-un rând înmulțim, în următorul nu. Următorul rând, rândul numărul 3, este un rând fără înmulțiri, dar vom împărți din nou ochiurile de pe cele 2 andrele pe 4. Astfel, punem 4 ochiuri de pe această andrea. Vom lucra tot pe față. 1, 2, 3, 4. 4 le punem pe o altă andrea. Și la fel procedăm și cu ultimele 8. 1, 2, 3, 4. Opa. 1, 2, 3, 4. Bun. În momentul de față avem baza pătrățelului nostru. Acestea vor fi cele 4 laturi ale pătratului nostru și pentru a-l mări vom gândi exact ca și în cazul unui raglan. Vom considera liniile de mijloc ale raglanului în lateralele cărora vom face înmulțiri. Putem să considerăm această linie formată dintr-un ochi, cum este în cazul de față, sau din niciun ochi, cum vom proceda și acum. Vom considera liniile raglanului ca fiind punctul de început al lucrului nostru pe fiecare andrea, motiv pentru care vom înmulți în primul ochi de pe andrea și în ultimul de pe cea anterioară. Da? Și atunci regula pe care o vom aplica va fi câte o înmulțire în primul și în ultimul ochi de pe fiecare andrea. Ca să știu că aici este începutul rândului meu, voi trage acest fir în față și în primul ochi vom face o înmulțire. Lucrăm următoarele 2. În ultimul înmulțim din nou. Repetăm acest lucru de 4 ori pe fiecare dintre cele 4 andrele, adică înmulțim în primul ochi, lucrăm cele 2 din mijloc și înmulțim în ultimul. La finalul rândului, pe fiecare dintre andrele vom avea câte 6 ochiuri. Următorul rând, nu facem nicio înmulțire și lucrăm toate aceste 6 ori 4, 24 de ochiuri. Mai am 6 ochiuri și termin acest rând. Ultima andrea. Bun, urmează din nou un rând de înmulțire.
În acest rând, la fel ca și în rândul anterior de înmulțire, vom proceda la fel. Înmulțim primul ochi, adică dintr-un ochi obținem 2, lucrăm cele 4 ochiuri în momentul de față din mijloc, 1, 2, 3, 4 și înmulțim în ultimul ochi de pe Andreea. Pe fiecare Andreea vom proceda la fel. Înmulțim primul ochi, le lucrăm pe următoarele și înmulțim ultimul ochi. Astfel, la fiecare rând de înmulțire, vom crește cu 2 ochiuri numărul de ochiuri de pe fiecare Andreea. Și procedăm exact la fel cât dorim noi să facem de mare pătratul. Un rând facem înmulțiri, un rând vom lucra toate ochiurile pe care le avem. În rândul următor, din nou înmulțim primul și ultimul ochi de pe Andreea, următorul le lucrăm pe toate normal. Am spus că aceste pătrate pot fi lucrate și cu andrele circulare. Haideți să vedem cum procedăm în acest caz. Vom începe exact la fel ca și cu 5 andrele. Luăm fir pe degetul arătător, facem o buclă pe degetul mijlociu și în această buclă începem cu un jeteu, un ochi luat prin buclă. Jeteu, ochi. Jeteu, tragem firul. 2, 4, 6, jeteu, firul. La fel, vom fixa ochiurile pe Andreea și vom muta lucrul până în celălalt capăt al andrelei. În primul rând vom lucra aceste 8 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Urmează rândul în care trebuie să înmulțim aceste ochiuri, dar pentru că noi trebuie să lucrăm circular, vom duce lucrul până la mijlocul lesei noastre, vom pune 4 ochiuri de o parte, 4 de cealaltă și vom împărți lucrul în 2. Lăsăm în partea de jos andreaua de pe care tocmai am terminat să lucrăm, deci capătul lucrului nostru este pe andreaua din partea de jos. Andreaua din partea de sus o pregătim pentru lucru și pentru a putea lucra ne tragem fir. Da? Deci urmează rândul numărul 2, rând de înmulțire, în care din fiecare ochi vom face 2 ochiuri. 1, 2. Înmulțim, așa cum v-am spus anterior, luând prima dată firul din față, nu lăsăm ochiul să alunece de pe Andreea și mai luăm o dată prin firul din spate. Când am terminat ochiurile de pe această Andreea, vom trage celelalte 4 rămase în așteptare, le vom pregăti pentru lucru și ne vom trage lesa de la cele pe care tocmai le-am finalizat. Înmulțim și aceste 8 ochiuri, aceste 4 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Urmează rândul numărul 3, rând în care vom lucra toate ochiurile așa cum sunt, fără a face nicio înmulțire. Dar pentru a ne fi mai ușor în continuarea lucrului nostru, le vom împărți astfel. Lucrăm 4 ochiuri, punem un marcator și le lucrăm pe ultimele 4. Tragem cealaltă Andreea. Lucrăm 4 ochiuri. Punem un marcator și le lucrăm pe ultimele. Bun, care este deosebirea dintre metoda aceasta și metoda în care lucrăm cu 5 andrele? În cazul de față avem 2 laturi ale triunghiului pe fiecare andrea pe care le-am despărțit prin acest marcator. Și atunci, în rândul următor, care este un rând de înmulțire, vom înmulți primul ochi de pe andrea și ochiul dinaintea marcatorului. Mutăm marcatorul, înmulțim primul ochi și ultimul din această secțiune. Deci, propriu zis, noi ne-am împărțit lucrul tot în 4 secțiuni, cum era anterior împărțit pe 4 andrele, doar că de această dată doar pe cele 2. Haideți să facem următorul rând, rândul numărul 4, care este, după cum spuneam, un rând de înmulțire. Primul ochi. Îl înmulțim. Două ochiuri pe față. Și ultimul ochi din această secțiune îl înmulțim. Mutăm marcatorul. Avem latura numărul 2. Înmulțire. Două ochiuri pe față. Și o înmulțire. Următoarele 2 laturi ale pătrățelului nostru. Primul ochi înmulțim. 2 pe față. Ultimul înmulțim. Mutăm marcatorul. Înmulțim. 2 pe față. Și înmulțim. Urmează rândul numărul 5, care este un rând fără înmulțire, în care lucrăm toate ochiurile așa cum vin. Am ajuns la rândul numărul 6. Voi trage acest fir ca să marchez începutul rândului. Dacă doriți, puteți să vă puneți undeva aici un marcator agățat ca să știți că aici este începutul rândului vostru. Bun. În rândul numărul 6 vom face din nou înmulțiri. Începem cu o înmulțire. Lucrăm ochiurile din mijlocul secțiunii noastre, iar ultimul ochi din secțiune îl înmulțim din nou. Trecem pe următoarea latură. O înmulțire. Lucrăm pe față 4 ochiuri. Și ultimul, înmulțire. Înmulțire. 1, 2, 3, 4 și înmulțire.
Mutăm marcatorul și încă o dată. Înmulțire, 4 ochiuri pe față. Și o înmulțire. În rândul numărul 7 vom lucra toate ochiurile așa cum vin. Metoda de lucru cu andrele circulare este poate la început puțin mai înceată, dar pe măsură ce lucrul crește, se lucrează destul de ușor. Rândul numărul 8, din nou un rând de înmulțire în care vom înmulți în fiecare secțiune care reprezintă o latură a pătratului, primul și ultimul ochi din secțiune. Am terminat și rândul numărul 8, urmează rândul numărul 9, un rând fără sos, ceea ce înseamnă că voi lucra toate ochiurile fără să înmulțesc. În rândul numărul 10, 12, 14, 16 și așa mai departe, voi face câte o înmulțire în primul și ultimul ochi de pe fiecare latură a pătratului, în cazul lucrului cu andrele circulare, despărțită de acest marcator. Spor la lucru și sper că vă este de folos informația pe care am încercat astăzi să vă transmit. În următorul videoclip vreau să vă arăt cum se pot lucra cercuri începute tot așa din mijlocul lucrului. Spor la lucru și o zi frumoasă vă doresc! La revedere!